O singură cădere, nu o boală, este evenimentul care cel mai probabil vă va anula complet independența. Ich bin Dr. Andrei Popescu și sunt aici să vă spun că milioane de oameni, probabil chiar și dumneavoastră, își accelerează acest risc printr-o greșeală pe care o consideră sănătoasă. Această eroare este credința că mersul zilnic pe jos este scutul dumneavoastră. În realitate este o iluzie periculoasă. În timp ce credeți că faceți bine, un hoț tăcut numit sarcopenie vă demontează mușchii esențiali pentru echilibru, lăsându-vă vulnerabil la exact acea cădere catastrofală. Această discrepanță între ceea ce credeți că vă protejează și realitatea biologică este cel mai mare risc neadresat în sănătatea modernă. Problema este că acest declin nu se anunță, nu există un clopoțel de alarmă. Gândiți-vă la masa musculară ca la un cont bancar. Până la 50 de ani, depunerile, adică construcția musculară, și retragerile, degradarea naturală, sunt relativ echilibrate. Dar după această vârstă, fără un stimul corect, retragerile devin masive și accelerate. În fiecare an pierdeți procente critice din forța dumneavoastră, dar nu primiți niciun extras de cont care să vă avertizeze. Tensiunea arterială poate fi perfectă, colesterolul în limite normale, iar medicul dumneavoastră vă poate felicita pentru cât de bine vă mențineți. Între timp, în culise, capitalul dumneavoastră de putere fizică se evaporă. Această tăcere este ceea ce face sarcopenia atât de insidioasă. Este o criză care se desfășoară încet, sub radarul medicinei convenționale, ascunsă în spatele unor indicatori de sănătate care par liniștitori. Trăiți cu impresia că totul este sub control, în timp ce fundația pe care se sprijină întreaga dumneavoastră independență se macină în tăcere zi de zi. Și aici ajungem la miezul paradoxului, motivul pentru care milioane de oameni activi sunt de fapt extrem de vulnerabili. Imaginați-vă mușchii ca pe o companie de construcții cu două echipe de muncitori. Avem muncitorii de anduranță, fibrele musculare de tip 1, care se ocupă de sarcini lungi și de intensitate redusă, precum mersul pe jos. Apoi avem specialiștii în putere, fibrele de tip 2, echipa de elită chemată pentru acțiuni explozive și rapide, să vă ridicați brusc de pe un scaun, să vă prindeți echilibru când vă împiedicați, să ridicați o plasă grea. După 50 de ani, corpul, într-un efort de a economisi energie, începe să-i concedieze pe acești specialiști în putere care sunt costisitori. Mersul dumneavoastră zilnic îi ține ocupați pe muncitorii de anduranță, dar divizia de putere, cea care vă salvează de la o cădere, rămâne inactivă și se atrofiază. Vă simțiți bine pentru că echipa de anduranță lucrează, dar nu realizați că echipa de intervenție rapidă a fost practic desființată. Aceasta este iluzia periculoasă a mersului pe jos. În interiorul corpului dumneavoastră, fiecare mușchi funcționează ca un cont bancar extrem de activ. Până în jurul vârstei de 50 de ani, acest cont este într-un echilibru perfect. Stimulii din activitățile zilnice și o dietă adecvată acționează ca niște depuneri regulate, construind și menținând masa musculară. Procesul natural de degradare celulară reprezintă retragerile, dar după 50 de ani, regulile jocului se schimbă dramatic. Fără un stimul specific și puternic, corpul începe să facă retrageri masive din acest cont. Mersul zilnic pe care îl faceți este în termeni financiari echivalentul depunerii a 10 lei într-un cont, din care se retrag automat 1000 de lei în fiecare lună. Nu primiți niciun extras de cont, nici o notificare de la bancă. Vă bazați pe faptul că faceți depuneri fără să realizați că soldul dumneavoastră se prăbușește spre faliment. Acest deficit tăcut este sarcopenia în acțiune, o pierdere invizibilă, dar catastrofală a capitalului dumneavoastră de forță, care vă lasă expus și vulnerabil, fără ca măcar să bănuiți. Acum, haideți să aprofundăm acest mecanism. Vizualizați mușchii dumneavoastră nu ca pe o masă uniformă, ci ca pe o companie de construcții cu două echipe distincte de muncitori. Prima este echipa de anduranță, formată din fibre musculare de tip 1. Aceștia sunt muncitori harnici, rezistenți, specializați în sarcini de lungă durată și intensitate redusă, precum mersul pe jos sau statul în picioare. Ei sunt fundamentali pentru activitățile zilnice. Apoi, există echipa de intervenție rapidă, formată din fibre de tip 2. Aceștia sunt specialiști în putere, unitatea de elită. Sunt scumpi din punct de vedere energetic și sunt chemați doar pentru acțiuni explozive și de scurtă durată. Să vă ridicați brusc de pe un scaun, să prindeți un obiect care cade, să vă recuperați echilibrul într-o fracțiune de secundă. După 50 de ani, corpul, într-un efort de eficiență greșit direcționat, începe să concedieze sistematic membrii acestei echipe de elită.
Mersul dumneavoastră zilnic ține ocupată echipa de anduranță, dar echipa de intervenție rapidă, cea care vă salvează de la căzături, rămâne nefolosită, se atrofiază și în cele din urmă dispare. Dar pierderea fibrelor de putere este doar jumătate din problemă. Cealaltă jumătate se numește rezistență anabolică. Imaginați-vă că proteinele pe care le consumați sunt un semnal radio trimis către mușchi cu comanda construiți și reparați. La 25 de ani, receptorul din celulele musculare este extrem de sensibil, iar semnalul este recepționat clar și puternic. Chiar și o cantitate modestă de proteine declanșează un răspuns de construcție, însă la 65 de ani, acest receptor devine surd. Același semnal radio, aceeași cantitate de proteine, este acum perceput ca un zgomot de fond slab, un murmur abia audibil. Celulele musculare și-au pierdut sensibilitatea la comanda de a construi. Aceasta este rezistența anabolică. Pentru a depăși această surditate celulară și a declanșa din nou construcția musculară, semnalul trebuie să fie mult mai puternic. Nu mai este suficient să mâncați normal. Aveți nevoie de o doză mai mare de proteine de înaltă calitate, la momentul potrivit, pentru a forța mesajul să ajungă la destinație și a trezi din nou capacitatea corpului de a se reconstrui. Acum, haideți să trecem de la teorie la realitatea dumneavoastră imediată. Vă voi prezenta 5 semnale de avertizare specifice pe care corpul dumneavoastră vi le trimite deja, indicând că acest proces de demolare musculară este în plină desfășurare. Acestea nu sunt semne normale ale îmbătrânirii, sunt indicatori preciși ai pierderii fibrelor de tip 2, acei specialiști în putere care stau între dumneavoastră și o cădere. Le voi prezenta în ordine crescătoare a gravității, de la primul indiciu subtil până la semnalul roșu care precede dezastrul. Vă rog să fiți complet onești cu dumneavoastră înșivă în timp ce parcurgem această listă. Fiecare punct este o oportunitate de a recunoaște o vulnerabilitate ascunsă și de a prelua controlul înainte de a fi prea târziu. Acestea sunt luminile de avarie de pe bordul mașinii dumneavoastră. Ignorarea lor nu face ca problema motorului să dispară. Primul semnal este cel mai comun și adesea cel mai greșit interpretat. Primul semnal de avertizare. Scările devin progresiv un inamic. Vă amintiți când urcați treptele fără să vă gândiți. Acum poate că vă treziți căutând instinctiv balustrada, nu doar pentru siguranță, ci pentru a vă trage corpul în sus. Sau poate simțiți acea arsură familiară în coapse la jumătatea drumului, forțându-vă să luați o pauză. Acest efort nu este un semn că vă lipsește condiția cardiovasculară, este dovada directă că ați pierdut puterea explozivă din picioare și șolduri. Gândiți-vă la fiecare treaptă ca la o mică săritură verticală. Această acțiune de a împinge întreaga greutate a corpului în sus este responsabilitatea exclusivă a fibrelor de tip 2. Pe măsură ce acestea sunt concediate de corpul dumneavoastră, sarcina este transferată fibrelor de anduranță, care nu sunt proiectate pentru acest tip de efort. Ele obosesc rapid, rezultând în senzația de slăbiciune și nevoia de sprijin. Scara nu s-a schimbat, puterea dumneavoastră a făcut-o. Al doilea semnal, și unul dintre cei mai puternici predictori clinici ai pierderii independenței, este dificultatea de a vă ridica de pe un scaun fără a folosi brațele. Este un test pe care îl puteți face chiar acum. Așezați-vă pe un scaun de înălțime normală, cu picioarele pe podea și brațele încrucișate la piept. Acum ridicați-vă. A fost un efort? Ați ezitat sau v-ați aplecat mult în față pentru a prinde avânt? În geriatrie folosim testul 5 times sit to stand, ridicarea de 5 ori de pe scaun, ca un indicator vital. Incapacitatea de a efectua această mișcare fluid și rapid nu este doar un inconvenient, este un semnal de alarmă clinic care indică un deficit critic al fibrelor de putere din quadriceps și fesieri. Acești mușchi sunt motorul dumneavoastră pentru mișcări de bază. Când ei slăbesc, fiecare ridicare de pe scaun, fiecare ieșire din mașină devine un risc calculat. Acest singur test dezvăluie starea echipei de intervenție rapidă a corpului dumneavoastră. Al treilea semnal este unul pe care îl simțiți la propriu în mâinile dumneavoastră. Forța de prindere a scăzut vizibil. Vă luptați să deschideți un borcan pe care înainte îl deschidați fără efort? Scăpați farfurii sau căni mai des decât de obicei? Aceasta nu este o problemă locală izolată în mâini. Forța de prindere este recunoscută în literatura medicală ca un indicator extrem de precis al forței generale a corpului și un predictor robust al longevității și independenței funcționale. Funcționează ca o jojă pentru nivelul de sarcopenie sistemică. Când forța din mâinile dumneavoastră scade, este un semn clar că procesul de pierdere musculară afectează întregul sistem, de la umeri până la picioare. Acest semnal este deosebit de periculos, deoarece erodează încrederea în îndeplinirea celor mai simple sarcini
zilnice, creând un cerc vicios de teamă și inactivitate care accelerează și mai mult declinul. Al patrulea semnal, la fel de predictiv ca testul de ridicare de pe scaun, este încetinirea vitezei de mers. Poate că încă mergeți pe jos zilnic, dar ați observat că ritmul dumneavoastră natural a scăzut? Ceilalți vă depășesc constant pe stradă. Viteza de mers, sau gait speed, cum o numim în medicină, este considerată un al șaselea semn vital, la fel de important ca tensiunea arterială. O reducere a vitezei naturale de mers, în absența durerii articulare, este o consecință directă a deteriorării fibrelor de tip 2. Acestea sunt responsabile pentru propulsia puternică a piciorului, pentru lungimea pasului și pentru ritmul alert. Fără ele, mersul devine mai mult un proces de târâre a picioarelor decât unul de înaintare dinamică. Pierdeți acea elasticitate a pasului. Această încetinire nu este benignă. Este un indicator măsurabil că motorul dumneavoastră de putere se degradează, crescând timpul pe care îl petreceți în dezechilibru la fiecare pas și, prin urmare, riscul de a vă împiedica. Ajungem acum la al cincelea și cel mai periculos semnal de avertizare, cel care precede în mod direct o cădere. Echilibrul dumneavoastră a devenit instabil. Simțiți o clipă de nesiguranță când vă întoarceți brusc? Ezitați înainte de a păși pe o suprafață denivelată sau de a coborî o bordură? Echilibrul nu este o stare pasivă, este un proces activ incredibil de complex care depinde de mii de microcontracții rapide și precise ale fibrelor de tip 2 din glezne, picioare și trunchi. Acestea sunt ajustările automate care vă mențin centrat. Pe măsură ce aceste fibre dispar, corpul dumneavoastră își pierde capacitatea de a face aceste corecții într-o fracțiune de secundă. Diferența dintre a vă redresa după o mică împiedicare și a cădea la pământ este de câteva milisecunde de contracție musculară pe care nu le mai aveți la dispoziție. Acesta este momentul în care iluzia de siguranță se spulberă. Sunteți la un pas greșit distanță de acea singură cădere care poate schimba totul. Acum că am demontat iluzia de siguranță și am identificat semnalele de alarmă, este momentul să reconstruim. Vă voi prezenta acum protocolul de recuperare musculară în 4 pași, un plan de acțiune concret, bazat pe dovezi științifice, pe care îl puteți începe chiar astăzi în siguranța propriei locuințe. Primul pas este cel mai important. Trebuie să trimitem un semnal de creștere inechivoc către mușchii dumneavoastră. Acest semnal este antrenamentul de rezistență țintit, efectuat de 2, maximum 3 ori pe săptămână. Nu vorbim de ore la sală, ci de 4 exerciții fundamentale: genuflexiuni pe scaun, unde vă ridicați și vă așezați fără ajutorul brațelor; flotări la perete, pentru a activa musculatura trunchiului și a brațelor; ridicări pe vârfuri, pentru a întări gleznele și gambele; și echilibru pe un singur picior, ținut lângă un scaun sau perete pentru siguranță. Secretul absolut nu este numărul de repetări, ci viteza de execuție. Fiecare mișcare trebuie să fie extrem de lentă. Numărați până la 3 în timpul efortului, faza de ridicare, și numărați din nou până la 3 la revenire. Această mișcare controlată și lentă este singurul mod de a forța corpul să recruteze și să reactiveze acele fibre de putere de tip 2 pe care le-a abandonat. Progresul este simplu. Adăugați o singură repetare la fiecare exercițiu în fiecare săptămână. Stimulul de creștere de la pasul 1 este ca o comandă de construcție trimisă unui șantier, dar fără materiale, muncitorii nu pot lucra. De aceea, pasul 2 este la fel de critic: optimizarea strategică a proteinelor, materialele de construcție ale corpului. Din cauza rezistenței anabolice pe care am explicat-o, necesarul dumneavoastră de proteină este mult mai mare decât al unui tânăr. Ținta este între 1,2 și 1,5 grame de proteină pentru fiecare kilogram de greutate corporală pe zi. De exemplu, o persoană de 70 de kilograme are nevoie de aproximativ 84 până la 105 grame de proteine zilnic. Pentru a face acest lucru practic, concentrați-vă pe un mic dejun extrem de bogat în proteine, cum ar fi ouă, iaurt grecesc sau un shake proteic. Acest lucru este esențial pentru a opri procesul de distrugere musculară, catabolism, care are loc peste noapte. Apoi, asigurați-vă că prânzul și cina conțin de asemenea o sursă de proteine de înaltă calitate, precum carnea slabă, peștele sau leguminoasele. Sincronizarea este de asemenea cheia. Consumați o masă bogată în proteine în decurs de 2 ore după antrenamentul de rezistență pentru a maximiza reparația și construcția musculară. Pasul 3 este activarea comutatorului principal, care permite atât stimulului cât și materialelor de construcție să funcționeze optim. Vitamina D.
Gândiți-vă la ea nu doar ca la o vitamină, ci ca la un hormon steroidian care reglează funcția musculară. Nivelurile adecvate de vitamina D sunt direct legate de forța musculară, viteza de contracție și echilibru. Fără ea, corpul dumneavoastră nu poate utiliza eficient calciul și nu poate orchestra procesul de reparație musculară, indiferent cât de bine vă antrenați sau mâncați. Marea majoritate a adulților de peste 60 de ani, în special în zonele cu mai puțin soare, au niveluri insuficiente sau chiar deficiente. Primul pas și cel mai responsabil este să solicitați medicului dumneavoastră un test de sânge pentru a vă măsura nivelul de 25-hidroxivitamina D. Ținta optimă pe care o urmărim în practica clinică este între 40 și 50 nanogrami per mililitru. În funcție de rezultat, medicul dumneavoastră vă poate recomanda suplimentarea, de obicei în intervalul 2000-4000 UI, unități internaționale, pe zi. Nu începeți suplimentarea fără o analiză prealabilă. Este un pas medical care necesită precizie. În final, ajungem la pasul 4, cel care transformă speranța în certitudine, măsurarea progresului. Nimic nu este mai motivant decât dovada concretă că efortul dumneavoastră dă roade. La fiecare 4 săptămâni veți deveni propriul dumneavoastră cercetător, efectuând 2 teste simple, dar extrem de predictive, pe care le folosim în clinică. Primul este testul de ridicare de pe scaun de 5 ori. Cronometrați cât timp vă ia să vă ridicați și să vă așezați de 5 ori, fără a folosi brațele. Pragul clinic de robustețe este sub 12 secunde. Al doilea este testul de mers pe 4 metri. Măsurați un traseu de 4 metri și cronometrați cât timp vă ia să-l parcurgeți într-un ritm normal, alert. O viteză de peste 0,8 metri pe secundă este asociată cu o independență funcțională mai mare. Notați aceste cifre într-un caiet. Când veți vedea că timpul la testul de ridicare scade de la 20 de secunde la 15, apoi la 11 și că viteza de mers crește, veți avea dovada incontestabilă că nu doar vă simțiți mai puternic, ci că, în mod măsurabil, vă reconstruiți fundația independenței. Aceste numere sunt busola dumneavoastră pe drumul înapoi spre forță. Teoria este esențială, dar poveștile reale sunt cele care demonstrează cu adevărat puterea acestui protocol. Îmi amintesc de un pacient, un domn de 74 de ani pe care l-am evaluat. La testul de ridicare de pe scaun a înregistrat un timp chinuitor de 22 de secunde, plasându-l într-o categorie de risc critic pentru căderi. Era frustrat și speriat. A urmat protocolul cu strictețe timp de 12 săptămâni. Când l-am reevaluat, nu doar că se mișca cu încredere, dar a înregistrat un timp de 11 secunde. A intrat în categoria persoanelor robuste. Cuvintele lui m-au marcat. Domnule doctor, am recuperat puterea a 10 ani în doar 3 luni. Un alt caz este cel al unei doamne la sfârșitul decadei de 60 de ani, cu analize de sânge impecabile, dar care se simțea din ce în ce mai slăbită. După 16 săptămâni, a revenit la cabinet și mi-a spus: mă simt din nou ca la 55 de ani. Ceea ce analizele ei nu puteau arăta, realitatea funcțională a corpului său o demonstra acum cu prisosință. Acum este absolut esențial să fim responsabili. Acest protocol este puternic, dar trebuie aplicat cu prudență. Vă rog să consultați medicul dumneavoastră sau un kinetoterapeut înainte de a începe, în special dacă aveți deja un grad de fragilitate, afecțiuni cardiovasculare cunoscute sau osteoporoză severă. Consultația medicală devine obligatorie dacă prezentați 2 sau mai multe dintre cele 5 semnale de avertizare pe care le-am discutat, dacă ați suferit o cădere în ultimele 6 luni sau dacă ați observat o pierdere inexplicabilă în greutate. În timpul exercițiilor, fiți atenți la corpul dumneavoastră. Orice durere ascuțită, amețeală bruscă sau dificultăți de respirație sunt semnale clare de oprire imediată și necesită o evaluare medicală. Rețineți, acest videoclip este un ghid educațional valoros, dar nu înlocuiește o examinare medicală individualizată și un plan de tratament personalizat. Siguranța dumneavoastră este prioritatea absolută. Am ajuns la finalul călătoriei noastre de astăzi și sper că plecați cu o claritate fundamentală. Mersul pe jos este bun, dar nu este scutul pe care îl credeați. Adevărata independență nu se menține, ci se reconstruiește activ, folosind un limbaj pe care corpul dumneavoastră îl înțelege după 60 de ani. Stimulul precis al antrenamentului de rezistență, materialele de construcție adecvate, adică proteinele, și comutatorul hormonal esențial, vitamina D.
Vă aflați acum la o răscruce. Pe o cale, cea a inacțiunii, continuă erodarea tăcută spre fragilitate. Pe cealaltă, calea acțiunii informate, începe reconstrucția spre forță, stabilitate și libertate. Această nouă călătorie nu începe mâine, începe în secunda în care acest videoclip se termină. Ridicați-vă, faceți primul set de genuflexiuni lente pe scaun și notați numărul. Acesta nu este un test, ci punctul dumneavoastră de plecare. Împărtășiți acest videoclip cu o persoană dragă a cărei independență o prețuiți. Puterea de a vă redefini viitorul fizic este literalmente în mâinile și mușchii dumneavoastră. Nu o lăsați să se irosească. Aveți grijă de voi. Meritați o viață trăită în picioare cu demnitate și putere. Voi fi aici ori de câte ori veți avea nevoie de un ghid.